Realitatea târnămțeană cu Lăcrămeara Turboacă. Noi îți arătăm realitatea orașului tău. Bună seara, dragi ascultători! Emisiunea Realitatea Târnămțeană îl are ca invitat special pe domnul Serafim Lungu, președinte al Fundației de Dezvoltare Locale Speranța și manager la Biroul de Consiliere pentru Cetățeni și în același timp consilier local și președintele Sindicatului Pensionarilor Târgu Neamț. Bună seara, domnule Serafim Lungu! Vă mulțumim că ați răspuns afirmativ invitației noastre. Bine ați venit la noi în studioul Radio M+. Bună seara, bine v-am găsit! Societatea civilă este reprezentată de instituțiile și organizațiile sociale și civice care constituie temelia unei democrații funcționale. Domnule Serafim Lungu, spuneți-ne cum este reprezentată societatea civilă la nivelul orașului Târgu Neamț? Societatea civilă trebuie să vegheze la buna funcționare a instituțiilor statului și să semnalizeze orice deficiență de funcționare a societății. Aceasta a fost menționată și de președintele guvernului, care arată că efortul instituțiilor statului nu vor fi suficiente dacă nu se vor cupla cu eforturile societății civile, iar dacă societatea civilă reușește să facă un pas important pentru dezvoltarea societății, este un lucru bun făcut. Pluralismul, toleranța, diversitatea, responsabilitatea față de comunitatea libertății de conștiință și de exprimare, respectul față de ceilalți, participarea civică sunt valori care și-au găsit expresia în inițiativele ONG-urilor. Domnul prim-ministru are convingerea că eficiența politicilor publice depinde în mare măsură și de aportul societății civile, de gradul de care aceasta este lăsată să se implice. Pentru aceasta, în ședința de guvern s-a hotărât înființarea unui colegiu pentru consultarea societății civile, care are sarcina de colaborare guvern-societate civilă, asigurând încredere reciprocă și aprecierea rolului fiecăruia. Fundația de Dezvoltare Locală Speranța a luat ființă în anul 1995. Ea a devenit în acești 10 ani de activitate o organizație cu renume atât pe plan local, cât și pe plan național. Cum a luat ființă această fundație, pornind de la ce obiective și deziderate, ne va spune pe larg domnul Serafim Lungu. Fundația Speranța, care are 10 ani de activitate, reprezintă cu multe competențe societatea civilă din Târgu Neamț și a contribuit la întărirea acesteia prin activități multiple și complexe, căutând în permanență să promoveze societatea civilă, fiind liantul între societatea civilă și cetățenii orașului Târgu Neamț. Această fundație a noastră este cea mai veche organizație neguvernamentală care a desfășurat și desfășoară diferite activități ca servicii sociale, combaterea șomajului prin măsuri active, protecția mediului înconjurător, sprijinirea IMM-urilor, dezvoltarea turistică locală, dezvoltarea agricolă durabilă și consilierea cetățenilor în problemele cu care aceștia se confruntă în viața zi de zi. Această organizație s-a înființat la propunerea unui grup de inițiativă cu 32 de fondatori în anul 1995, cu primul punct pe ordinea de zi fiind sprijinirea șomerilor. De atunci, această fundație s-a dezvoltat și a făcut mai multe activități pentru care am amintit. Astăzi vreau să vă vorbesc mai mult despre două activități importante. În primul rând despre Biroul de Consiliere pentru Cetățeni și al doilea despre terapie ocupațională. Biroul de Consiliere pentru Cetățeni este un birou public care se ocupă cu consiliere și informare pentru a îndruma cetățenii cum să-și rezolve problemele și nevoile lor. Acest birou de consiliere ajută cetățenii, dar nu le rezolvă problemele materiale. Acest birou de consiliere s-a înființat acum 2 ani la orașul Târgu Neamț și după 2 ani de activitate am stat de vorbă cu 3500 de cetățeni. Prin biroul de consiliere, cetățenii pot să găsească mai multe opțiuni, cum pot să-și rezolve problemele lor și în special probleme deosebite. Acest birou de consiliere activează în mod gratuit, confidențial, independent și imparțial, cu 12 domenii de activitate și toate acestea sunt realizate de o echipă de 5 membri, din care 4 consilieri și un manager financiar.
Noi când stăm de vorbă cu foarte mulți cetățeni și cu întreprinderi și societăți, se pune mereu problema care a fost necesitatea înființării acestui birou. În primul rând, apatia și lipsa de încredere a cetățenilor față de administrație. Cetățenii nu cunosc trăsăturile societății civile și nu sunt conștienți de drepturile și responsabilitatea lor. Administrația utilizează un limbaj de specialitate pe care de multe ori cetățenii nu-l înțeleg. Neconcordanța dintre grupul social, cetățenii care au probleme și executivul local. Birocrația la nivelul unor structuri administrative. Lipsa mijloacelor informative la nivelul primăriilor, mai ales în mediul rural. Lipsa personalului de specialitate în unele primării. În activitatea noastră mai avem și unele bariere. De exemplu, mare diversitate și privește apartenențele politice. Sunt multe interese politice, dar noi nu facem politică. Persoanele oficiale alese și numite care nu doresc o comunicare regulată cu cetățenii. Timp și personal limitat în cadrul administrației locale. Neîncrederea cetățenilor în administrarea locală, guvern și în instituțiile statului. Implicarea biroului de consiliere pentru cetățeni și a altor ONG-uri în domeniul politicilor sociale este importantă pentru a asigura ca nevoile și interesele celor mai vulnerabile categorii de cetățeni din societate să fie menținute ferm în atenția ministerilor, membrilor Parlamentului, oficialilor, consilierilor locali și a celor ce administrează companiile societății noastre. Solicitările clienților care au o importanță majoră sau sunt de abuz, noi le înaintăm spre centru, aceștia le colectează, le centralizează și fac rapoarte naționale la autoritățile centrale și mass media. Totdeauna căutăm să nu ne identificăm cu un anumit partid și nu avem dreptul să comentăm politicile publice. Când schimbările politice și economice sunt multe și de proporții, informarea și consilierea ajută la supraviețuirea societății noastre. Are un caracter permanent și este într-o continuă dezvoltare și perfecționare. BCC-ul nostru are, cum v-am spus, personal calificat, pregătit la cursuri în țară și în străinătate. Avem dotări, spații și putem oferi orice serviciu și când avem anumite întrebări care nu putem să le obținem de pe calculatoare și de la baza de date, ne informăm la centru, în rețeaua din țară, la cele 58 de birouri BCC. Este programul cu cel mai mare impact la nivelul comunității locale, fără limite, în timp și care cu trecerea timpului se solidifică și din ce în ce mai puternic dă opțiuni cetățenilor. Toți cetățenii mai bine informați aleg cu atenție soluția. Nimeni nu trebuie să sufere din cauza lipsei de cunoștințe și informații, responsabilitățile, drepturile și acces la serviciile sociale. Așa cum v-am mai spus, acest birou are un sistem informațional care zilnic se aduce la toate hotărârile și legile. Și putem să vă mai spunem că noi suntem și multiplicatori pentru Info Europa, dăm informații, facem diferite întâlniri și simpozioane cu cetățenii din oraș și din comunile limitrofe și noi avem parteneri Primăria și Fundația Omenia. Trebuie să arătăm aici că un mare sprijin avem de la acest partener Primăria, care ne ajută foarte mult și executivul ne dă tot timpul un sprijin și moral și material, spațiu, dotări și mai ales, ca în anul 2005, modest le-a ajutat și financiar. Trebuie să mai revin să vă amintesc că noi dăm consiliere și în 5 comune. Mergem o zi pe săptămână, un consilier sau 2 și vă spunem cinstit că din ce în ce mai mult avem clienți, oameni care vin și ne întreabă cu diferite probleme și suntem foarte fericiți când atunci îi îndrumăm, dar acolo unde îi îndrumăm sunt receptivi organele respective și le rezolvă. O altă problemă care aș vrea să o arăt despre Fundația Speranța, această fundație în 10 ani de zile are activități
are realizări frumoase, așa cum vă spuneam, ne mândrim cu realizările noastre, dar aș vrea să arăt câteva mai aparte, mai interesante. Cea mai principală realizare pentru mine este că am format mereu oameni. Până acum 28 de persoane au fost formate la fundația noastră, din care cel puțin 14 s-au încadrat în industrie, economie, în diferite servicii, au și unii funcții. La ora actuală avem 14 salariați cu facultate, toți lucrează la programe, toți se preocupă, se informează, se documentează, lucrează cu carte de muncă. Sunt majoritatea tineri absolvenți. Cu mândrie și sentiment deosebit, vreau să vă spun că 7 din ei s-au căsătorit în această vară. Noi mai ne ocupăm de o problemă deosebită cu proiecte SAPARD, care sunt acum în mare ferbere, pentru că se apropie intrarea în Europa și aceste proiecte SAPARD ajută dezvoltarea satului. Avem o formație condusă de domnul Facas Mircea, tot așa cu absolvenți care, vă spunem cinstit, lucrează la proiecte, au progresat și sunt specialiști. E adevărat că este foarte greu, sunt foarte mulți factori care concură la această activitate, dar deja am început să ne specializăm. Aș vrea să mai amintesc de ultima activitate, nu ultima, una din activități, care cu un mare curaj o desfășurăm, calificarea pe diferite meserii. Dar nu este calificarea care o știm noi, ci este o calificare care se face prin Ministerul Muncii și a Învățământului, cu diplome care sunt valabile pe glob, în Europa și în România. Cursurile durează 7 săptămâni, sâmbătă și duminica. Facem cursuri de frizeri, coafor, cursuri de bucătari ospătari și cursuri pentru operatori calculatoare. La cerințe mai putem deschide și alte cursuri. Aici avem profesori din Târgu Neamț, de la Iași, de la Piatra Neamț. În final, de-abia aștept să facem o întâlnire pentru a sărbători 10 ani, pentru că avem ce raporta, avem ce să arătăm la toți cei care ne-au ajutat, care ne înconjoară și să facem ceva pentru orașul Târgu Neamț, pentru cetățenii orașului. Fără să ne grăbim, amintiți cele mai de seamă proiecte implementate de fundație, realizând o structurare pe domenii de activitate. Amintim pe scurt cele mai de seamă proiecte implementate de fundație, structurate pe domenii de activitate și fondurile atrase. De exemplu, o grupă mare de proiecte este dezvoltarea comunitară și sprijinirea șomerilor. Aici am avut servicii de mediere și plasare în muncă, centru de consultanță pentru IMM-uri, centru de servicii comunitare care a avut un mare impact în orașul Târgu Neamț în anul 97-98, centru de recalificare pentru șomeri, servicii de consiliere, testarea pieței și evaluarea nevoilor de conversie profesională, revitalizarea meșteșugurilor. O altă grupare avem dezvoltarea turismului. S-au făcut centru de informații turistice, baza de agrement Ecverstru de la Dumbrava, un turism verde, formarea de specialiști în domeniul turismului, rețea de monitorizare și promovare a turismului în regiunea nord-est, bucătăria tradițională moldovenească, vocație și atu în dezvoltarea turismului local. Al treilea grup de proiecte ar fi sprijinirea dezvoltării administrației publice locale și planificarea strategică, studiul de analiză a potențialului economic local, consilier local, manager competent al comunității, Târgu Neamț, cetățenii și aleșilor, speranța satului. Dezvoltarea durabilă, atribut al APL-ului, plan strategic global pentru comunele Timișești, Vânători, Brăucești, Brusru, Drăgănești. Biroul de consiliere pentru cetățeni. O altă grupare de proiecte este ameliorarea problemelor sociale și minorități. Avem Club Speranța 7, atelier care s-a făcut la școala ajutătoare. Ăsta trebuie să vă spun că a fost primul proiect. Mediatori sociali romi, factori de încredere și comunicare. Integrare prin alfabetizarea 23 de copii romi. Cursuri de pregătire pentru asistenți personal ale persoanelor cu handicap. S-au pregătit 25 de asistenți personali. Servicii protejate pentru persoane cu handicap. În final, pentru tineret și educație, Consiliul Local al Tinerilor Minori, arta conducerii și a managementului, dezvoltarea firmei, Căsuța Eco, veselie și ecologie pentru copii din Târgu Neamț, orașe pentru toți, oraș pentru copii. Prin implementarea acestor proiecte și a altora care le-am amintit, în mod special BCC-ul și CITO, au dus la îmbunătățirea percepției cetățenilor asupra rolului
comunității și a importanței dezvoltării sectorului neguvernamental și a serviciilor alternative pentru sprijinirea tuturor categoriilor sociale, dar și asupra valorilor democrației și integrării europene. Pentru toți ascultătorii noștri, cetățeni târgu-nemțeni, subliniați câteva dintre rezultatele obținute de Fundația de Dezvoltare Locală Speranța. Speranța, în 10 ani de activitate, a realizat peste 500 de locuri de muncă, 1200 de șomeri consiliați și calificați, peste 15.000 de materiale promoționale, pliante, broșuri, 8 pensiuni turistice omologate, peste 2.000 de turiști români și străini deserviți prin centrul de informare turistică, cursuri și stagii de specializare în țară și în străinătate, centru de recalificare la Confex Arta Internațional, centru de mediere și plasare la Ajov, Târgu Neamț, modernizarea bazei de agrement Ecvestru Dumbrava, Asociația Meșteșugarilor Nemțeanca Târgu Neamț, programe servicii, realizarea ziarului Speranța, veche și nouă sa față. Important este că am făcut cursuri de calificare în confecții, cursuri de marketing, cursuri pentru romi. Fundația a devenit furnizor de formare profesională a adulților, așa cum spun Biroul de Consiliere pentru Cetățeni, Centrul de Integrare și Terapie Ocupațională. În conformitate cu planul strategic de dezvoltare pe termen mediu și lung, organizația noastră își propune diversificarea activităților prin abordarea altor domenii de interes comunitar, protecția mediului înconjurător, integrare europeană, protecția copilului și ameliorarea stării sociale a persoanelor defavorizate, organizarea de manifestări de amploare în vederea intercooperării între ONG-uri pentru dezvoltarea societății civile. Pentru finalul emisiunii, domnule Serafim Lungu, aveți de transmis un mesaj cetățenilor târgu-nemțeni? În primul rând, fac un apel la toate ONG-urile din orașul Târgu Neamț să ne întâlnim, să discutăm problemele orașului ca să devenim o forță mai mare pentru rezolvarea acestora. În doilea rând, rog cetățenii orașului să apeleze la noi cu mare încredere că avem, așa cum am mai spus, oameni specializați, avem multă bunăvoință ca să fim în slujba cetățenilor. Pentru că nu mai este mult până la anul nou, vreau să adresez un salut și să spun multă sănătate și la mulți ani pentru un nou an. Domnule Serafim Lungu, iată-ne la final de emisiune. Vă mulțumim din suflet pentru participare și vă invităm și cu alte ocazii. Mulțumesc frumos și de câte ori o să mă invitați, vin cu mare plăcere. Realitatea târgu-nemțeană cu Lăcrămeara Turboacă. Noi îți arătăm realitatea orașului tău.